Astăzi vă voi arăta cum să descărcați orice joc după Magazine Play pe telefonul dumneavoastră, Magazine Play cu bani, pe telefonul dumneavoastră fără bani. Să începem. Vom da mai întâi pe browser, apoi vom da pe, scriem așa, app 2D, vom da pe primul link, uitați ce este statuit și dăm install update. Așteptăm să se downloadeze. După ce s-a instalat, dați pe el. Vă va arăta dacă vrem să instalăm această aplicație. Eu am dat da și next. Așteptăm să se instaleze. Apoi vom da deschideți. După ce ați dat deschideți, vă va arăta acest ghid, să spun. Am dat eu sar peste, fiindcă nu e prima dată când îl folosesc. Și ca să vă arăt că mergem, vom merge mai întâi pe Magazine Play să ne alegem un joc. Eu îl vreau pe acesta. Lego Marvel, este super tare. Ok. Vom da pe update. Vom căuta Lego Marvel Superhero. Vom la căutați în alte magazine și vom da pe primul. Acesta ocupă 1 și ceva de GB, dar 1,98 de giga. Vom da pe el, install și ne va da pe pagina lor. Deci spunem, doriți să instalezi Lego Marvel Super Heroes. Eu vă dau ok și să adăugăm și acest magazin listat. Eu spun ok. Uitați, apoi vă trageți, glisați acest, dacă aveți așa, se va instala. La mine o să dureze foarte mult, în jur de o oră să se instaleze, fiindcă are 1 giga și procesează un pic mai greu, dar se va instala. Ce să mai spun? Găsiți o grămadă de aplicații cu bani care pe Magazine Play, toate le găsiți gratis. Și uitați, într-o oră și 20 de minute se va face jocul meu, așa că o să fac o serie cu el care să mă joc cu el. Este super fascinant și sper să vă placă și vouă. Deci, da, ne revedem. Pa, la următorul videoclip, tutorial sau gameplay. Să nu uitați să dați like, share și subscribe, să vadă și toți oamenii că Alex e pe net. La revedere!